Aia, mamă, aia. Aia. Aia nu ne trebuie. Aia. Aici nu mai avem ce să mai luăm. Rătușca cea urâtă iau. Hai. Pune-o în coș. Pune-ți-o în coș. Hai. Așa. Hai, ia-ți coșul. Aia. Nu o luăm din ăla. Că la tine nu vine Moș Crăciun. Hai. Aia. Aia. Hai, mami, nu luăm din aia. Aia. Nici din aia. Hai. Haide, haide. Ia vino aici, Gabi. Gabi, vino aici să luăm lapte, mami. Să-mi dau fie. Ce, mamă? Aia.